Avem foarte multe persoane înarmate până în dinți, mult mai rău ca ce am văzut prin slamuri, prin favele sau mahalale, spuneți-le cum vreți. Doamnă vrea să-mi arate care e în iepure. Aici unde sunt prețuri este extrem de aglomerat. Omul de rând simte mai mult TVA-ul. Uite unde stau copiii și se joacă. Avem un domn cu o armă în mijlocul străzii, are cuțitul la spate, ca să înțelegeți despre ce este vorba aici. Raiul fructelor, 80 și ceva de tipuri de avocado. Putem să filmăm, putem să atingem. S-a stricat telecabina, nu mai pleacă. Deja s-au înfundat urechile. Mai în față sunt multe corturi, pe acolo trăiesc, dorm. Peste 7 milioane de oameni care au fost obligați să plece din casele lor din cauza violenței. 1,5 kg de vită pentru puțin peste 3 euro. Un pui întreg este aproximativ 50 de lei. Suntem cazați la un hotel de 5 stele, avem mic dejun inclus și plătim 46 de euro pe noapte. O să mă rătăcesc? Cine știe? Mă întâlnesc cu ursul? Țeapă. Au pus lacăt. Problemă mare, problemă foarte mare. Nu pot să cred așa ceva. Salutare, prieteni, și bine v-am regăsit. Bine ați revenit într-o nouă aventură. Bine ați venit în Columbia. Ne aflăm pentru prima dată în această țară, pentru prima dată în această parte a lumii. În vlogul de astăzi o să explorăm Bogota, capitala țării. Așa că rămâneți până la final. Iar dacă încă nu v-ați abonat la acest canal de YouTube, vă rog să o faceți pentru că este gratis. Iar pe noi ne ajută foarte mult să creăm conținut în continuare. Nu uitați de like, să distribuiți vlogul pentru a ajunge la cât mai multe persoane. Astăzi este duminică, toată lumea aleargă, toată lumea a ieșit cu bicicleta. Din câte am înțeles, străzile principale sau o mare parte din străzile din capitală sunt închise, sunt doar pentru pietoni și bicicliști. Toată lumea face sport duminica și în timpul sărbătorilor legale. Este foarte frumos, foarte bine din punctul meu de vedere. Multe tarabe, oamenii se pregătesc să deschidă. Este de vreme, am ieșit de vreme la filmat astăzi. Aici cred că avem o piață de vechituri sau ceva de genul. O să avem mult de explorat. Prieteni, întrerup puțin vlogul pentru a vă spune câteva lucruri despre sponsorul de astăzi, și anume Surfshark VPN. În momentul în care călătorești, ajungi să folosești foarte multe rețele Wi-Fi care nu îți aparțin, cum ar fi cele din hoteluri, aeroporturi, cafenele sau din apartamentele închiriate. Problema este că nu știi cine mai este conectat la aceeași rețea sau cât de bine este aceasta protejată, iar în astfel de situații datele tale pot deveni vulnerabile fără să îți dai seama. Motiv pentru care folosesc Surfshark VPN. Aceasta creează o conexiune criptată între dispozitivele tale și internet, astfel încât datele precum parolele, informațiile bancare sau alte informații personale să fie mult mai bine protejate. Un alt lucru care îmi place foarte mult este că un singur abonament poate fi folosit pe un număr nelimitat de dispozitive. Asta înseamnă că îți poți proteja telefonul, laptopul, tableta sau chiar dispozitivele celorlalți membri ai familiei fără a plăti ceva în plus. Pe lângă partea de securitate, dacă ajungi într-o țară unde anumite site-uri, aplicații sau servicii nu sunt disponibile, Surfshark te ajută să le accesezi foarte simplu. Așa că intrați chiar acum pe linkul din descriere și aruncați o privire. Intrați pe www.surfshark.com/Avram sau folosiți codul Avram la cumpărare pentru a primi 4 luni gratuite. Pe lângă asta, dacă nu sunteți mulțumiți de serviciile oferite, aveți 30 de zile pentru a primi banii înapoi, așa că intrați chiar acum pe www.surfshark.com/Avram, folosiți codul Avram. Eu le mulțumesc oamenilor pentru că au ales să sponsorizeze și acest vlog, iar noi ne întoarcem la ale noastre. Pentru a înțelege unde am ajuns, capitala Columbiei este un oraș uriaș cu aproximativ 8 milioane de locuitori, 10 milioane dacă e să calculăm și periferia sau localitățile din jur. Priviți peste ce am dat. Doar ce am ieșit din hotel, avem hotelul în această zonă, o zonă centrală, acolo în spate, foarte mulți zgârienori. Pare că suntem în Brașov, suntem la munte, cam așa pare. O piață second hand, cred, un târg, mai bine zis, încărcătoare, monede, lucruri din ceramică, din bronz, foarte multe haine vechi. Dar partea cu adevărat interesantă este alta. Nu suntem la mare, nu suntem într-un loc tropical cu palmieri și plaje, ci suntem sus în munții Anzi, la aproximativ 2600 de metri altitudine, deci mai sus decât multe stațiuni montane din Europa. Asta explică și vremea de aici, pentru că deși Columbia este aproape de Ecuador, în capitală clima
este mult mai răcoroasă. Noi venim de la 36 de grade, aici plouă aproape în fiecare zi și sunt undeva între 14 și 17 grade. Acum cred că sunt 15 grade. Suntem cu geaca pe noi, o schimbare radicală, dar vremea este plăcută. Astăzi este foarte frumos. Vedem oameni de toate categoriile prin această zonă. O să discutăm pe larg. M-am spus, luăm orașul la pas și analizăm tot ce se poate. Ia priviți câte fructe. Cred că aici găsim mai multe fructe ca în Asia. Abia aștept să ajung într-o piață de fructe. Știu că au una foarte mare. Nu avem planuri, nu am venit aici cu planuri. Nu o să rămânem foarte mult timp în această țară, dar o să revenim cu siguranță. O să revenim după ce ne facem vaccinul pentru febra galbenă. Nu-l avem, iar aici este ceva mai complicat. În Bogota poți să vii, pentru că suntem sus și nu există acest pericol, dar dacă e să vizităm alte orașe, fără vaccin este destul de periculos. Pe lângă asta nu poți să mergi în alte țări, pentru că dacă ai fost aici, ai fost în alte orașe, nu te mai lasă să intri în alte țări. Sunt foarte multe țări care nu te lasă să intri dacă ai fost în aceste țări unde pericolul este ridicat. Așa că după ce o să avem acele vaccinuri, o să luăm la pas țara, pentru că din câte am văzut până acum, merită. Știți că este foarte mare acest târg. Noi ne-am hotărât pe ultima 100 de metri, eram în apropiere. În această perioadă, în această parte a lumii este destul de complicat cu zborurile, sunt foarte scumpe. Aici se joacă șah și am decis să venim în Bogota, mai mult o escală de câteva zile, nu rămânem foarte mult. Iar dacă am face vaccinul pe aici undeva, pentru a fi valabil trebuie să așteptăm 10 zile și nu avem atât de mult timp la dispoziție. O să vedeți pe parcurs. Domnul vrea să-mi arate care e un iepure. Beautiful, very nice. Gracias. Au foarte multe animale de companie, văd foarte mulți căței. Avea un iepure, ai plecat, nu l-ai văzut, mi l-a arătat. Deci nu știu în ce parte să o luăm. Îmi place cum arată orașul, este un amestec, clădiri aproape distruse, aproape lăsate în paragină și zgârienori în spate. Apropo de zgârienori, văd că vin și norii. Vă spuneam, plouă aproape în fiecare zi. Noi suntem de 2 zile aici și nu am filmat nimic până acum. Nu am filmat din mai multe motive, nu m-am simțit ok. După ultima țară, cred că am plecat cu o toxinfecție alimentară de acolo foarte puternică și 2-3 zile am stat în hotel, dar trecem peste asta. Dar nu mă așteptam să găsesc așa ceva. Câte văd, nu cumpără nimeni, toată lumea aleargă sau e pe bicicletă sau sunt în plimbare, ca și noi. O să vedem imediat și prețurile. Vreau să mergem și acolo sus, pe munte. Au grafiti peste tot. Cred că avem acest lucru în comun cu ei. Am ieșit din aglomerație, din nebunia pe care ați văzut-o mai devreme. Pe alocuri miroase foarte urât, să știți. Sunt probleme mari și aici. Oameni ai străzii, oameni care consumă foarte multe substanțe interzise. Dacă e să o luăm cu începutul, înainte de venirea spaniolilor, această zonă era locuită de populația muisca. Orașul a fost fondat de spanioli în 1538 sub numele de Santa Fe de Bacata. Bacata era numele indigen al zonei, iar de acolo vine numele pe care îl știm astăzi. Această zonă a devenit importantă pentru spanioli din mai multe motive: poziție, aur, de aici și legenda El Dorado, una dintre poveștile care i-au făcut pe cuceritori să intre tot mai adânc în interiorul continentului, convinși că pot găsi bogății uriașe. În perioada colonială, orașul a crescut și a devenit centrul puterii spaniole din această parte a Americii de Sud, iar mai târziu, după luptele pentru independență, a rămas centrul politic al țării. Aici se lucrează, cred că se construiește o autostradă, ceva, multă mizerie. În păcate, zona unde avem noi hotelul arată mai bine, dar aici e dezastru. Nu știu dacă am luat-o pe unde trebuia, pentru că pe aici nu știi pe unde e bine să mergi și pe unde nu. Pentru că, din câte am înțeles, America de Sud este diferită. Aceste cartiere sărace de pe aici sunt diferite. Avem un domn cu armă în mijlocul străzii, acolo. Arată mai mult nu pot să-i spun numele pentru că mă blochează YouTube. Unde am ajuns? E mai rău ca în America.
pe aici. Știți vlogurile din America unde erau oameni ai străzii peste tot, corturi? Pe aici e mai rău. Mai rău ca pe Skid Row, corturi pe stânga, pe dreapta. Unde am ajuns? Vrem să ajungem într-o piață. Arăta taliban tipul din mijlocul străzii. Fix. Asta arăta. Și costumația, doar că țara e greșită. Ca să înțelegeți, am zis și mai devreme, nu am căutat asta, noi mergem în cea mai mare piață de fructe, dar se pare că GPS-ul știe ce vreau să văd. Deja comentau, pentru că m-au văzut cu camera în mână și au zis ceva. Și pe acolo dorm pe toți prin centrul străzii, cum ar veni, în zona verde. Aici pe stânga avem un magazin cu gratii, fix ca în Cuba. Ideea e că GPS-ul spune să o luăm drept, dar că în fața e dezastru. Vedeți și voi, imaginile vorbesc de la sine. Mai văd o femeie care vine din față, deci n-ar trebui să fie ok. Au ars cauciucuri pe aici, au făcut foc de tabără. Este mult mai rău ca în Statele Unite, mult mai rău ca ce am văzut prin slumuri, prin favele sau mahalale, spuneți-le cum vreți. Aici e altceva și atmosfera este diferită, privirea oamenilor este diferită. Se uită la tine ca la o posibilă pradă, mașini dezmembrate, dar toate astea văd oameni și persoane în vârstă care mai merg. Vedeți ce fel arată pe acolo. Mai în față sunt multe corturi, casele lor pe acolo trăiesc, dorm. Ca să înțelegeți, ceea ce vedem acum este un adevărat șoc pentru noi, mai ales pentru Andreea. Da, pentru că în zilele acestea, v-am zis, suntem aici de câteva zile, nu am reușit să filmăm, dar am ieșit din hotel, în zona noastră, și acolo arăta foarte frumos, adică dacă plecam din Bogota doar cu acea imagine, am fi spus că totul este wow aici. Chiar dacă știm că de desubt sunt probleme, una e să știi, alta e să le vezi și să treci pur și simplu prin ele. Acea doamnă acolo trăiește, mai devreme dădea cu mătura în fața casei, casă între ghilimele, și este o zonă și mai, nu știu dacă e retrasă, dar nu e o zonă pe unde să mergi singur, pentru că, da, bine, sunt mașini pe partea dreaptă, în sensul nostru de mers, dar pe stânga ai un zid și ai persoanele care fumează, să spunem așa, să spunem că fumează, se acoperă cu un cerceaf alb. Să vedem dacă am ajuns. Piața de fructe și nu numai, ar trebui să avem o piață foarte mare în această zonă. Avem și mure. Au toate tipurile de fructe aceștia. Și eu nu pot mânca nimic, cât ghinionul. Uite unde stau copiii să se joacă. S-au băgat într-un carton, s-au acoperit în carton. Și carne. Sper să vedem și câteva prețuri. Aceasta este piața. Aici este curățenie. Aglomerat, dar curat. Îmi place. Ce avem? Pepene, rodii. Sincer, nu știu. Ți-am zis, e peste Thailanda, peste fructele pe care le preferăm noi din Thailanda. Fructul dragonului, mai multe tipuri. Noroc că am fost prin Australia, am fost la Petre, așa cunoaștem și noi mai multe tipuri de fructe. Vedeți ce bine arată rambutanul. Nu văd prețurile. Mamă, ardei și albastră. Bun dia, good morning. Piața se numește Palo Kemao, una dintre cele mai mari și mai cunoscute piețe din capitală. Din câte am înțeles, este mai mult o piață pentru localnici, dar fiind atât de mare și cunoscută, probabil vin și foarte mulți turiști aici, mai ales cei care vor să vadă orașul dincolo de zona frumoasă, pentru că ați văzut și voi cum arăta traseul până aici, cel puțin ruta pe care am ales-o noi, sau pe care ne-a indicat-o GPS-ul. Piața are peste 50 de ani de istorie, iar pentru mine aceste locuri, după cum bine știți, sunt extrem de importante, pentru că aici vezi mai repede viața de zi cu zi, vezi prețuri, acolo unde sunt afișate vezi oameni normali și îți dai seama cât de ieftină sau cât de scumpă este o țară pentru omul de rând. Porumb negru? Da, aici avem porumb negru. Ce e asta? Avem și la noi mușețel, mentă, asta gălbinele sau cum spun. Roșii, nu sunt prețuri, nu știu ce prețuri să vă spun, din păcate, că tot îi spuneam mai devreme că poți să-ți dai seama de prețuri. Papaya, pere, ananas, portocale, nucă de cocos, totul miroase foarte bine. Aici avem ouă, 10.500,
12.000, 10.002,40 euro, care per salariul minim în Columbia în 2026 este de aproximativ 1.750.000 de pesos pe lună. Pe lângă el există și un ajutor de transport, iar cu acel ajutor, suma ajunge la 2 milioane de pesos, aproximativ 2 milioane de pesos pe lună, adică salariul minim aici este de aproximativ 2400 de lei, aproximativ 480 de euro pe lună. Aici avem carne de porc, coadă. Ce mănâncă lumea aici? Porc. Wow! Ia priviți cât de mare este purcelușul și cum sună, lechon, parcă ne-am întors în Filipine. Prețurile nu sunt, sunt aici afișate, 310.000, arată foarte bine. E umplut cu ceva diferit față de lecionul pe care l-am mâncat în Filipine. Nu reușesc să înțeleg prețurile aici. Platos înseamnă porții, 20 de porții, 310.000 sunt undeva la 74 de euro, iar porția, aveam la 12.000, 18.000, 3 euro porția, nu este mult, dar nu e doar acolo, e peste tot. Cam așa arată în interior, este plin cu, este un amestec de carne și orez, iar porcul are și părul pe el, mai ales pe cap, cam așa arată în interior. 3 euro porția, iar porția este destul de mare. Am ajuns în zona unde se vinde carne, pește afumat sau sărat, cred că este mai mult sărat. Prețuri, aș vrea să văd prețul. Așa arată o porție, este învelită în aceste frunze de banane. Tamales se numesc. Carne de porc, arată bine mușchiul. Coaste, aici avem câteva prețuri, dar sunt vidate. Bănesc că acolo, dacă îți taie, sunt mai ieftine. 17.000 pentru 300 de grame, 16.295 de grame. Este foarte mare această piață. Spuneai tu la început că e mică, Andreea, dar nu, e mare. Începusem să vă povestesc de salarii. După ce oamenii plătesc contribuțiile din acei 2 milioane de pesos, mai rămân undeva la 1.860.000, ceva de genul. Am dat peste fructe, din nou, porumb, cartofi, dovlecei, roșii, fasole verde, morcov, fără prețuri. Ce mare e avocado. Avocado is very big. Grande. ¿Cuánto cuesta? Este vale 10.000. 10.000. ¿De dónde son ustedes? Rumania. Colombia tiene 86 variedades. Unos son dulces, amargos, cremosos, aguados y arenosos. 80 și ceva de tipuri? Da. Gracias. Sí, señor, para servirles. 80 și ceva de tipuri de avocado. Atât de mare că aici nu am văzut. Dulce, amar, unul era mai tare, altul mai moale. Și cât a zis că e 10.000 bucata, 2,40 euro. Tarot, da, l-am mâncat, foarte bun. Aici avem mai mult de partea cu legume, fructe și legume, cartofi, salate, cum îi spune la noi, țelină. Când vine vorba de contribuții, oamenii plătesc sănătate și pensie, se calculează pe salariul de bază, nu și pe ajutorul de transport, 4% pentru sănătate și 4% pentru pensie. Ia vreviți, am găsit și sour soup sau graviola. L-am încercat în Australia, este foarte, foarte bun. Conține foarte multă vitamina C, contribuie la funcționarea normală a sistemului imunitar, are fibre și ajută digestia, conține potasiu, util pentru tensiunea arterială, pentru funcționarea mușchilor. Are foarte mulți antioxidanți, din câte știu, și sunt foarte multe persoane, am aflat și noi în Australia, care spun că acest fruct este miraculos și ajută în lupta cu cancerul. Acum nu sunt studii care să confirme sau să infirme acest lucru, dar așa, acestea sunt zvonurile care circulă, nu doar pe internet, chiar și Petre ne-a spus. Îl văd peste tot aici. Să știți că nu îl găsim prin toate țările, prin toate țările. Hola, cara llevar, bienvenidos aquí. Hello. Și ananasul este foarte bun. Domnul a zis că putem să filmăm, putem să atingem. Au și mere, au și pere, adică este raiul fructelor. Până acum, acolo unde găseam fructe exotice, nu găseam fructele cu care suntem noi obișnuiți, nu găseam mere, pere, struguri, adică le găseam, dar le găseam foarte scumpe. E bine, acești oameni au de toate și aici avem graviola. Mie îmi place foarte, foarte mult.
V-am zis, am trecut printr-un episod neplăcut, iar stomacul meu nu cred că are nevoie de fructe în acest moment și ananasul arată diferit. Dar aici e raiul fructelor exotice și nu numai. Avem și un fel de prune, 5.000 de pesos, pungulița, nu, 3 pungulițe, dacă 10.000 sunt 2,50 euro, 1,20 euro pe acolo. 3 pungulițe. Mamă, miroase a lapte fiert, a brânză, a plăcinte cu brânză miroase. Sau mi-e dor de România și îmi vin plăcintele cu brânză în minte. Și ăsta este cel mai mare chin pentru mine, să merg pe aici, să văd sute de fructe și să nu pot gusta nimic. Nu știu acest fruct ce e. Dacă știți voi, să ne lăsați în comentarii. Aici avem fructul dragonului, 2 tipuri. Cuánto costa? La 7 la libra. I don't speak Spanish, so I don't Quiero understand. una unidad. Vrei unul să le nu știu, la hotel. Dar nu avem bani, trebuie să plătim cu cardul. ¿Podemos pagar con la tarjeta? No, No, México. tarjeta. Ok. Din câte am înțeles, fructul dragonului costă 7.000 pentru jumătate de kilogram, 8 lei jumătate de kilogram, 1,60 euro. Referitor la salarii, partea interesantă este că diferența dintre brut și net nu este atât de mare aici dacă e să comparăm cu România. În România, în acest moment, din câte am înțeles, salariul minim ar fi de 4.300 de lei aproximativ, iar omul în mână ia undeva la 2.700. Aici, dacă transformăm în lei, salariul minim, v-am spus, e 2.400, iar în mână omul ia 2200, cu tot cu acel ajutor pentru transport. Așa că în momentul în care reușim să vedem câteva prețuri pe aici, trebuie să le raportăm la salariul oamenilor de aici, pentru că de multe ori nouă poate să ni se pară ieftin, dar pentru ei e scump. Pentru o parte dintre acești oameni este scump. Cartofi, 2 tipuri de cartofi, după mai multe tipuri, avem și așa micuțe, ceapă verde, aici avem plantan. Am mâncat în Columbia, am mâncat prăjit, ca fel de mâncare și este foarte, foarte bun. Cred că oamenii cumpără și angro din această piață, cumpără cu saci. Cred că acesta este motivul pentru care nu avem prețuri. Totul se negociază. Dacă e să vedem venitul mediu de aici, din datele locale, apare că acești oameni ar câștiga undeva la 2,6 milioane de pesos, adică undeva la 3.000-3.100 de lei sau 600 de euro pe lună, iar cei care au un loc de muncă stabil, cu contract, pot ajunge la 750 de euro, dar diferențele sunt mari, pentru că nu toată lumea are contract, salariu fix și acele beneficii de care vă vorbeam mai devreme, pentru că transportul public aici, am înțeles, nu este ieftin, mai ales dacă e să-l raportezi la salariul minim. O călătorie este puțin peste 4 lei. Ce bine arată carnea, carne de vită, aici avem cârnați și acești oameni vând gheare de pui, vând și mănâncă totodată. 3 libre pentru 5.000 de pesos libra, carne de vită, arată foarte bine. Ar veni 1,5 kg de vită pentru 15.000, puțin peste 3 euro și arată destul de bine. Carne pentru grătar, din câte înțeleg. Bineînțeles, avem și organe, burtă, mațe, limbă, avem mai mult vită în această parte. Nu înțeleg de ce nu au prețurile afișate. Chiar nu înțeleg. Aici avem purcel, 700 de grame pentru 15.000, pentru 3 euro. La fel, carne pentru grătar, fleică. Ce avem aici? Șuncă, coastă, cam așa arată în spate. Câtă carne, câtă carne! Aici avem picior de vită, o bucată pentru 3,20 euro, 2 bucăți pentru 5,30 euro. Plămânul de vită este 1 euro pentru jumătate de kilogram sau 1,70 euro pentru 1 kilogram. Dacă e mai mult, prețul este mai avantajos. Aici văd câteva prețuri afișate, cârnații, 7.000, 8.000 pentru jumătate de kilogram, 7.000, 1,60 euro. 1,60 euro, adică 3,20 euro kilogramul de cârnați. Oamenii credeau că vreau să cumpăr, m-au văzut că sunt străini și voiau să mă lase în față. Le-am zis că nu vreau să cumpăr. Nu reușesc să cumpăr fructe, carne, nici atât. Mamă, ce bine arată. Știți că această piață este cu fructe, piața de fructe. Dar pe lângă avem și carne și diverse lucruri. Domnul mănâncă prânzul. Nici pensia nu este foarte mare aici, dar este legată de, oarecum, este legată de salariul minim.
pentru că pensia minimă este în jur de 2100 de lei, iar cei care nu îndeplinesc condițiile de pensionare primesc un ajutor social de 55 de euro pe lună. Nu ai cum să trăiești cu această sumă, doar că mai mult nu se poate, limite se pare. Contează cât de mult ai cotizat. Aici, ca să ajungi să ai o pensie, trebuie să cotizezi aproximativ 25 de ani. Vârsta de pensionare este de 62 de ani pentru bărbați, 57 pentru femei, iar inflația în 2026 este de aproximativ 6%, dacă datele sunt reale, pentru că știm cu toții cum funcționează aceste statistici, mai ales când vorbim de inflație, foarte aglomerat. Duminica e deschis până la ora 2, până la ora 14. Am găsit și prețul la cartofi. 50 de cenți, 2,50 lei pentru jumătate de kilogram sau 5.000 pentru un kilogram și jumătate. 5.000 de pesos sunt 6 lei. Acolo avem 3.500, 4 lei, jumătate de kilogram de roșii, 8 lei kilogramul ar veni. Ofertă din nou 10.000 de pesos pentru un kilogram și jumătate. Iar aici am găsit câteva prețuri. Ce avem acolo? Morcovul 6 lei kilogramul. O să vă calculez din mers acolo unde vedem prețurile, pentru că de obicei prețul este pe jumătate de kilogram cu aproximație. Aici avem 10 lei kilogramul, cartoful nou. Avem și la pungă 3 kg, 15 lei. Ardei gras acolo sus, aproape 13 lei kilogramul. Ceapa aici este 6 lei kilogramul. Mandarinele 8 lei kilogramul, laimul la fel 8 lei kilogramul, mure aproape 13 lei kilogramul sau 2,50 euro. Aici unde sunt prețuri este extrem de aglomerat, pentru că mă gândesc că toată lumea vrea să vadă prețul înainte. Și fel miroase a busuioc pe aici. Aia priviți mango, ce frumos arată. Iar acolo avem și prețurile, sunt foarte mari, din Chile. Majoritatea, că 70.000 kilogramul, 16 euro și la 140.000 de kilogramul, 32 de euro kilogramul. Dar știu că v-am mai zis, vreau să repet, totul arată foarte, foarte bine. Este curat, nu este nimic la voia întâmplării, igienă, adică oriunde te uiți, vrei să cumperi câte ceva. Chiar și aici domnii fac un fel de plăcinte cu carne, ceva de genul, și cu brânză, miroase și a brânză. Vedeți, în interior pun bucăți de carne. Carne, nu carne măcinată. Pește nu prea am văzut, doar în această parte, dar este congelat. Ce frumos miroase. Avem și ghimbir, cactus, mături, polonice, de toate. Un pui întreg este aproximativ 50 de lei, 9 euro. Acum diferă, cel mai ieftin este 50 de lei, cred că cel alb ajunge până la 52.000 de pesos, cel colombian 65 de lei. Am găsit și peștele până la urmă, avem și pește proaspăt și pește congelat. Trebuia doar să caut, această piață este imensă. Priviți ce bine arată, tăiat rondele și acolo coadă foarte mare. Vă spun sincer, aș vrea să am o astfel de piață în România, aproape de casă. Din nou, ouă între 13.000 și 17.000 de pesos. Cred că este momentul să mergem mai departe. Eu aș rămâne aici toată ziua. Sunt și foarte mulți care vând în afara pieței. Bănuiesc că aici prețurile sunt mai mici. Totul arată foarte bine, totul. Avem o altă piață în afara pieței și nu exagerez. Am luat un taxi și ne-am teleportat în piața Bolivar. Pe traseu am văzut mai multe lumi, Columbia, de fapt Bogota, în mai multe culori, foarte mulți oameni ai străzii, zone dubioase pe unde cred că este mai complicat să mergi, mai ales cu o cameră în mână. Eu aș fi vrut să filmez, dar eram în taxi, plus că astăzi Andrei este cu mine și nu este tocmai inteligent să merg prin astfel de locuri atunci când nu sunt singur. Prefer să o fac singur, este mai sigur. Domnul plimbă un câine. Așa că am ajuns în piața Bolivar. Practic e cea mai importantă piață din capitală
Aici avem centrul istoric și politic al orașului, pentru că în jurul pieței sunt clădiri importante, Catedrala, Congresul, Primăria și Palatul de Justiție. Piața a fost construită în perioada colonială, inițial se numea Piața Major, iar în acest loc de-a lungul timpului au avut loc diverse, diferite evenimente, unele plăcute, altele mai puțin plăcute, proteste, execuții, festivități, iar astăzi este și un loc turistic plin de turiști, plin de localnici, vânzători ambulanți, foarte mulți porumbei. Ne aflăm chiar la poalele muntelui. Până la finalul vlogului sper să ajungem și noi acolo sus. Avem și o mini piață, un mini târg, fel de suveniruri, haine, fructe, le-am văzut și ceva mai devreme. Aici parcă ne-am teleportat în altă lume. Welcome to Colombia, my friend. Gracias, Okay? gracias. I know gay, no? I know. Teatro. It's my work, okay? I know. Okay, sí, ese es mi trabajo. No, yo lo aclaro porque es que el gringo llega acá, los extranjeros llegan acá y va. Madre, se fue toda, vela. Eso, I know gay, man. No, me no gay. Omul a ținut să-mi explice că nu e doar un show și nu este împotriva oamenilor care se îmbracă așa, dar aici este doar pentru show. Vedeți că am pierdut-o pe Andreea de aici, fiecare vinde câte ceva. Știu că am vorbit ceva mai devreme de salarii, de pensii, nu v-am spus nimic de taxe. Când vine vorba de taxe este ceva mai complicat aici, din câte am înțeles. Omul de rând simte mai mult TVA-ul. Aici TVA-ul standard este de 19%. Există și anumite produse cu un TVA redus. Impozitul pe venit este progresiv, adică cei ce câștigă mai mult plătesc mai mult. Cotele pot ajunge până la 39%, dar asta se întâmplă în cazul celor care au venituri mari. Omul care trăiește cu un salariu mic sau salariu minim are un impozit ceva mai mic. Mai există o taxă bancară de 0,4%, cunoscută aici ca 4 la 1000, aplicată la anumite tranzacții bancare. Atunci când suma este mică, acei 0,4% nu se simt, dar în momentul în care sumele sunt mai mari, în cazul companiilor, să știți că se simt acești 0,4%. Avem și un domn care vrea să facem poze cu animăluțul, contra cost, bineînțeles. Îmi place foarte mult această piață, pare că ne-am teleportat în Spania, iar pentru firme, că tot avem atâtea persoane care vând pe aici, bănuiesc că toți au firme sau ceva de genul, taxele nu sunt deloc mici, impozitul pe profit este de 35%, în general de 35%, deci o firmă plătește peste o treime din profit către stat. Pe lângă asta, firmele colectează TVA-ul standard, 19%, iar în unele orașe există și taxe locale pe activitatea economică, așa că această țară nu este un paradis fiscal. În momentul în care ai o firmă aici, plătești foarte mult. Plătești și pentru angajați. Vă spuneam, angajații plătesc 4% pentru sănătate și 4% pentru pensii, dar pentru contribuția finală suma este mult mai mare pentru că angajatorul plătește o parte importantă. Pentru pensie firma plătește 12%, iar la sănătate regula generală este de 8,5%. Mai există și o asigurare de risc, din câte am înțeles, plus alte contribuții parafiscale de 4% și în unele cazuri încă 2-3% pentru alte fonduri. Gata cu taxele, impozitele, haideți să mergem mai departe. Ce avem aici? Suc, trestie de zahăr, de fapt, foarte multe ceaiuri sau compoturi din fructe, nucă de cocos prăjită. Încearcă tot, că eu nu pot. Delicioso. Cum e? Eu nu pot mânca. Da, e cocos, dar e... Prăjit? Sau cu zahăr? Gracias. Cocos caramelizat, nu? Mă gândeam că e prăjit. Bine, nu e departe. Am spus eu, e paradis aici. Pentru cei ca mine, iubitori de fructe, porumbcopt, compot sau ceai din fructe miroase foarte bine. Această zonă este în contrast total cu ce am văzut pe drum.
artist de stradă, semnează pe Iisus. Și ar trebui să arate toată țara. Corro de Don Pascual, con este golpe de carnaval, yo bailo el corro de Don. Ia priviți ce frumusețe! Pare că avem un festival, dar nu. Este o simplă zi de duminică, miroase aia iarbă peste tot. Artiști de stradă, ia priviți! Vamos a ver cómo es gozar, y él goza con el bebé, y el bebé africano. Domnul se vedea că nu are bani, caută prin gunoaie, reciclează și totuși a dat din puținul lui, le-a dat și celor care cânta, le-a apreciat. Mai devreme căuta plastic, dar fără cuvinte. Țara contrastelor, un oraș al contrastelor, foarte mulți turiști în această zonă, oameni cu bani, dar și oameni care pur și simplu dorm pe trotuar și în stânga și acolo în față pe dreapta. Din păcate, în ziua de astăzi a devenit o normalitate. Să vezi oamenii cu probleme dormind pe stradă a devenit o normalitate pentru că nu interesează pe nimeni. Haideți să revenim, să încercăm să ne concentrăm pe partea frumoasă a orașului, pentru că, așa am zis, o să facem un vlog turistic, dar, hei, nu pot trece cu vederea anumite lucruri. Aici miroase a grătar, cârnați la grătar. Să știți că istoria acestui oraș nu a fost deloc liniștită. Este perioada campionatului mondial, motiv pentru care toată lumea este îmbrăcată în culorile echipei naționale. Vă spuneam că nu au avut o istorie deloc liniștită. În secolul 20, țara a trecut printr-o perioadă foarte violentă, cu lupte politice, conflicte interne, gherile, carteluri și multă instabilitate. Un moment care a rămas adânc în memoria oamenilor a fost în 1948, când asasinarea unui lider politic foarte iubit de oamenii simpli a declanșat revolte uriașe, incendieri și haos pe străzi. Evenimentul a rămas cunoscut ca El Bogotazo și este considerat unul dintre momentele care a împins Columbia într-o perioadă lungă de violențe. Și aici avem străzile închise. Sunt în mijlocul unei intersecții, cum vă spuneam la început, perioada sărbătorilor și duminica, între 7 și 14, străzile sunt închise. Ce bine arată acești cârnați, ușor, ușor mi se face foame. Dar nu vreau să transform acest vlog într-o lecție de istorie. Astăzi este duminică, vremea este bună, chiar dacă s-a înnorat, sper să nu vină ploaia, sper să nu-mi regret cuvintele. Explorăm ce vedem noi, vedeți și voi. Poate cu altă ocazie o să intrăm mai mult să discutăm mai mult despre istorie, o să explorăm și cartierele periculoase de aici, chiar dacă sunt periculoase, mie îmi plac. Văd că oamenii dansează, atmosferă de sărbătoare, fără doar și poate. De multe ori atunci când spui Columbia, foarte multe persoane se gândesc imediat la carteluri, droguri, Pablo Escobar, violență și filmele pe care le-am văzut cu toții. Din păcate, toate aceste lucruri mai puțin plăcute există și în ziua de astăzi. Pe lângă asta, aici în Bogota există un sistem, ca să-i spun așa, care scoate în evidență sărăcia și cartierele sărace, adică face o diferență foarte clară între clasele sociale. Vedeți ce fel arată și pe aici. Adică, mai pe înțelesul tuturor, diferențele sociale sunt atât de clare încât există un sistem oficial numit estratos, prin care zonele sunt împărțite pe niveluri de la 1 la 6 în funcție de locuințe și condițiile de trai din cartier. Singurul lucru bun la acest sistem, din punctul meu de vedere, este acela că, cel puțin în teorie, cei din zonele mai bogate plătesc mai mult la utilități ca să fie subvenționați cei din zonele mai sărace. În practică, sistemul acesta îți arată foarte clar cât de împărțit este orașul între săraci, clasa de mijloc și cei cu bani. Domnul vinde tricouri. Zonele 1 și 2 sunt cele mai sărace. Zona 3 este o zonă mai modestă, din câte am înțeles. Clasă medie joasă, zona 4 clasă
medie, iar zonele 5-6 sunt pentru bogați, zona 6 fiind cel mai sus. Acum încă nu-mi dau seama în ce zonă suntem noi, cred că e o zonă de mijloc. Nu suntem nici în zona pe care am văzut-o mai devreme. Acolo cred că este zona 1-2, pentru că era dezastru. Aici cred că e o zonă medie. E greu de spus. Avem zgârienori, avem hoteluri de lux, de 5 stele, dar avem și domnul are cuțitul la spate. Nu știu dacă l-ați văzut, ca să înțelegeți despre ce este vorba aici. Nimic nu e sigur. Avea un cuțit de bucătărie. Vedeți ce bine arată. Arată de Doamne ferește. Poate veni și noi mai târziu să mâncăm. Mergem de 40 de minute în linie dreaptă, cred că mai bine. Ne îndreptăm spre o oră și doar asta vedem. Nu știu cât de lungă este strada, cât de lung este acest târg. Un lucru foarte important din punctul meu de vedere, despre care se vorbește mai puțin, este faptul că aici milioane de oameni au fost nevoiți sau sunt nevoiți în continuare să plece din casele lor din cauza violenței. Nu au plecat neapărat din țară, ci s-au mutat în alte zone, în alte orașe, pentru că au fost amenințați, alungați sau prinși în mijlocul conflictelor dintre grupări armate. Potrivit Agenției ONU pentru Refugiați, vorbim de peste 7 milioane de oameni care au fost obligați să plece din casele lor din cauza violenței. Așa că nu am exagerat deloc când am zis milioane de oameni. Ia priviți unde s-a urcat acel câine sau unde l-au urcat. Pare că s-a mai răcorit puțin și picură. Cum e până acum? Îți place orașul? Nu mă așteptam să fie atât de vibrant și atât de plin de viață. Și mie îmi place foarte mult. Trecem cu vedere partea mai puțin plăcută. O găsim aproape peste tot aici. Ceva mai mult, este o țară mai specială din acest punct de vedere, adică este peste toate țările pe care le-am văzut până acum, peste toate cartierele rău famate sau mult peste Skid Row din LA, dar despre asta o să discutăm într-un vlog specific, când o să filmăm așa ceva, dar mie îmi place foarte mult. Îmi place această combinație de verde, temperatura îmi place, cu toate că suntem foarte, foarte sus. Nu știu dacă am mai fost atât de sus până acum. Niciodată. Andreea la început avea probleme cu respirația. Nu știu, simțeam că mă sufoc la un moment dat. Aveam momente când efectiv mă sufocam. Suntem, v-am spus, la 2600 de metri, în condițiile în care cel mai înalt vârf din România, vârful moldoveanu, are 2544 de metri. Deci asta rezultă că noi în acest moment suntem într-un oraș care este mai sus decât cel mai înalt vârf din România. Și este frig. Am venit de la 36 de grade, v-am spus, o să plecăm la 40 de grade. Corpul nostru nu o să mai înțeleagă nimic. Și așa, săracul. Da, dar ne place ceea ce facem. Dezavantajele, asta e. Sunt mult mai multe avantaje decât dezavantaje și de fiecare dată trebuie să vedem partea plină a paharului. Și vă mulțumim încă o dată pentru că ne urmăriți într-un număr foarte mare și ne dați șansa să călătorim, să vedem lumea. O vedeți și voi prin ochii noștri, dar să știți că ne ajutați foarte mult prin simplu fapt că vă uitați la noi. Dar un like, o distribuire, un comentariu ajută și mai mult, adică ajută algoritmul ca acest video să ajungă la cât mai multe persoane. Și vă mulțumim încă o dată pentru asta, pentru că ne susțineți. Oamenii au pus inimioare în copac. Ce nu v-am spus, am uitat să filmăm hotelul. Suntem cazați la un hotel de 5 stele. 5 stele, avem mic dejun inclus. Poate să filmăm puțin camera, cu toate că nu am filmat-o la început, și plătim 45 sau 46 de euro pe noapte. Doar că nu arată hotelul 5 stele. Bine, da, nu arată. El a fost cândva un hotel de 5 stele. Arată hotel de 3 stele, cam așa. Nu, arată mai bine. Mobila e foarte veche. Da, dar restul avem un apartament, de fapt. Nu o cameră. Ca să fie foarte clar, mulți oameni au plecat pentru că în zonele lor au intrat grupări armate, traficanți sau paramilitari, se luptau pentru teritoriu, pentru droguri, pentru rute ilegale, iar oamenii simpli erau prinși la mijloc. Unii erau amenințați, alții erau obligați să plece, alții fugeau de frică și așa au ajuns milioane de oameni să lase totul în urmă și să înceapă viața de la zero. Acum poate vă întrebați, bine, dar în toată această ecuație, autoritățile unde erau? Problema este că în multe
zone rurale, statul a fost foarte slab sau foarte absent. Nu vorbim de centrul capitalei, ci de sate izolate în munți, junglă, zone greu accesibile unde grupările armate au ajuns să controleze teritorii întregi. Uneori armata intervenea, alteori se lupta cu aceste grupări, dar oamenii simpli erau prinși la mijloc. Dacă venea o grupare și îți spunea să pleci, să plătești, să colaborezi sau să taci, de multe ori nu aveai pe cine să suni sau nici cine să te apere. Potrivit unei organizații internaționale pentru drepturile omului, Human Rights Watch, mai multe grupări armate operează în continuare în Columbia, alimentate de economii ilegale precum traficul de droguri, mineritul ilegal și defrișările, iar ONU estimează că în 2026 peste 10 milioane de oameni din țară au nevoie de asistență umanitară. Așa că lucrurile sunt destul de complicate. A venit și ploaia, din păcate. Un alt subiect sensibil este problema culturilor de coca și a consumului de substanțe interzise, ca să nu spun a traficului de substanțe interzise. Nu vreau să reduc această țară la clișee, carteluri și filme, pentru că ar fi greșit, dar nici nu pot ignora realitatea. A trecut de ora 14 și gata, traficul a fost reluat. Am văzut foarte multe Daci, Logan, Duster, Sandero cu sigla Renault, bineînțeles. Potrivit ONU, în 2023-2024, suprafața cultivată a ajuns la aproximativ 253.000 de hectare, cel mai ridicat nivel din ultimile decenii, iar producția potențială de făină, cum îi spun eu, a crescut puternic. Asta nu înseamnă că omul de rând sau toți oamenii de rând au legătură cu așa ceva. Foarte mulți sunt victimele sistemului, dacă vreți, pentru că în spate există foarte multă sărăcie, zone izolate, grupări armate, lipsă de alternativă și multă violență. După cum am discutat, toate sunt mână în mână, dacă vreți. Din câte am înțeles, guvernul ar fi încercat o strategie să nu mai distrugă aceste culturi de coca, cum au făcut până acum, cum au încercat până acum, ci să plătească fermierii să treacă pe culturi legale, cum ar fi cafea sau cacao. Ideea pare logică dacă omul trăiește din această plantă, iar tu doar o tai sau o distrugi, dar nu-i dai altă sursă de venit, problema revine, doar că până acum rezultatele au fost limitate. Practic, pe hârtie sună bine, înlocuiești coca cu cafea, cacao, dar în realitate, dacă fermierul nu are drumuri, nu are cui să vândă, nu primește banii la timp, omul revine, pentru că în cealaltă direcție banii vin imediat, rapid, foarte mulți și da, nu pot să spun că fără riscuri, dar aceasta este situația. Aici inițial credeam că este o intrare la metrou sau ceva de genul, dar nu. Transmilenio este unul dintre cele mai mari sisteme de autobuze rapide din lume, iar așa arată o stație. Cumperi biletul și ai intrat. Funcționează ca o intrare de metrou. Nu au metrou, chiar dacă avem 8 milioane de locuitori în acest oraș, nu au metrou. Aici este locul de așteptare. Oamenii așteaptă aici, după care se deschid ușile doar în momentul în care autobuzul a oprit în stație. Dar acest sistem de autobuze pe benzi dedicate a fost lansat ca alternativă mai ieftină la metrou și transportă milioane de oameni. Problema este că, deși a fost un model pentru alte orașe, astăzi este și foarte aglomerat. Este un simbol al haosului zilnic din transportul de aici. Peste 2,3 milioane de pasageri în fiecare zi. Pe partea cealaltă avem foarte multe persoane înarmate până în dinți, poliția de fapt. E Columbia. Văd că oamenii citesc foarte mult, văd cărți peste tot și aici ploaia nu i-a speriat, sunt pregătiți. Văd că au folie de plastic. Columbia este și unul dintre cei mai mari exportatori de flori din lume și unul dintre cei mai mari producători de cafea din lume. Aici văd că oamenii stau la coadă, dar nu înțeleg la ce. Da, am înțeles. Într-o mâncare. Până aici este coada. Trebuie să fie bun. Am spus, din păcate, în acest vlog nu o să pot mânca nimic, nu o să pot testa nimic.
Din păcate nici vlog cu mâncare nu o să fac de aici, asta este data viitoare. Abia reușesc să filmez astăzi, pentru că v-am povestit la început, nu sunt ok. Peste tot, oameni care consumă substanțe, dai idei fără să vrei. Haideți că am luat-o la pas spre munte. De jos se văd foarte multe case pe deal care par favele, nu știu dacă sunt, rămâne să aflăm. Vreau să ajungem sus de tot, cred că o să luăm o telecabină dacă reușim. E tot o zonă turistică, pentru că văd suveniruri, produse din ceară, lumânări. Cred că o să găsim și o biserică. Am înțeles că de acolo să se vadă foarte frumos tot orașul, motiv pentru care vreau să merg. Localnicii merg acolo mai mult pentru rugăciune și e din ce în ce mai cald. Fructe, înghețată, mâncare, ceaiuri, frigărui, mult zahăr și trebuie să recunosc, aici respir din ce în ce mai greu. Munte Serate, 21.000. Buenas tardes. Gracias. ¿Estás muy bien? 5 euro de persoană, dus întors din câte am înțeles. Gata, a venit și a noastră. Cred că o să fie foarte aglomerat. Gata, am plecat. Se vede foarte frumos. 5 euro dus întors, să știți că nu este mult deloc. Chiar dacă nu o să dureze. Foarte multe case. Apropo de case, dacă ai salariul minim, să știți că este foarte greu să ai o chirie bună într-o zonă cât de cât decentă, pentru că este undeva între 500 și 600 de euro pe lună. Așa că ori stai cu familia, ori împarți apartamentul cu altcineva. Dacă nu te muți într-o zonă mai ieftină, zona 1-2, dar ați văzut cum arată, iar o chirie medie într-o zonă decentă, conform datelor pieței imobiliare, este în jur de 900 de euro pe lună. Bineînțeles, aici intră și apartamentele mai scumpe, au făcut o medie, bănuiesc. Deja s-au înfundat urechile și dacă reușesc să dau zoom până acolo în depărtare, pe acea coastă plină de case. Nu știu dacă la noi este permis să construiești în acest stil. Aproape că am ajuns, 3 minute 50. Vedeți cum se vede de aici, una dintre cele mai înalte capitale din lume. Acolo jos suntem la 2600 de metri. Aici, dacă nu greșesc, suntem la 3100. Așa cum vă spuneam, avem o biserică chiar aici în vârf, dar majoritatea turiștilor vin pentru această priveliște care este spectaculoasă. Haideți să vedem puțin biserica. Dacă tot am urcat. Foarte frumos, îmi place. Nu avem semnal la telefon aici. Au venit și oamenii, se simte cineva rău sau cei de la salvare, problemă foarte mare. Priviți coadă să coborâm. Nu pot să cred așa ceva. Iar domnul cu portavocea, chiar dacă vorbește în spaniol, am înțeles, și mai bine nu înțelegeam, coada este de 2 ore pentru a coborî. Trebuie să aștept la o coadă de 2 ore. Nu începe de aici, începe de acolo din spate și este până în față. Face acolo și până acolo. Întrebarea este ce facem, pentru că în 2 ore se întunecă, la 6 la 18 aici este deja întuneric. Cred că până la urmă nu am încotro și trebuie să aștept la acea coadă. Am putea pleca pe jos, pe aici, există un traseu, dar nu ne lasă. E poliție și nu ne lasă, nu înțeleg de ce. Sunt 650 de metri. Așa mi-arată GPS-ul. Hai în kilometru, pun de la mine. Nu înțeleg de ce nu ne lasă. Trebuie să meargă cineva cu tine, din câte înțeleg. Adică trebuie să mergi cu un drumător, un ghid. Dar este interesant că trebuie să faci asta doar atunci când cobori. Pentru că în momentul în care urci, nu ai nevoie de... vii singur, fără probleme. Dacă traseul ar fi periculos, cum spun ei, nu te-ar lăsa nici să urci. Ciudat. Aceștia sunt domnii care organizează coborârea la pas. Din câte văd aici, după ora 16 poți să cobori, dar pe riscul tău. Așa că eu o să-mi asum riscul. Și o să mergem, pentru că nu s-a schimbat nimic. Coada este la fel de lungă, încă 2 ore și da, mergem. Ce se poate întâmpla de nu te lasă să cobori singur, în condițiile în care eu am văzut persoane care urcă. O să mă rătăcesc? Cine știe. Mă întâlnesc cu ursul, sunt trepte, sunt camere, țeapă. Au pus lacăt.
Spune că după 4 poți să mergi pe riscul tău. De ce au închis? M-am întors cu coada între picioare, cum s-ar spune. Suntem la 3152 de metri, mai exact. Este de fapt un loc sfânt, dar în vremea coloniei spaniole era considerat un loc sacru. Foarte mulți pelerini veneau aici și era considerat loc sacru atât pentru coloniști cât și pentru populațiile indigene din regiune. Coada la fel, 2 ore, mi s-a spus, și cred că durează mai mult de 2 ore, dar dacă plătești ceva în plus, treci în față. Vedem cât. I go. Da? ¿Teleférico? Yeah. Gracias. 20 de euro pentru a nu mai sta la coadă. Aș fi stat la coadă, nu era o problemă, dar este târziu, se însărează, iar noi în această seară avem zbor. Indíqueme, confirmas de la prioridad, la anterior, la que estabas tratando, la que averiguaste. ¿Son los dos? No. ¿Solo tú? Yeah. Sí. Los que pasan así son de prioridad y que Y pas pas. Și unde te duci cu fast pass-ul? Hello. Sigan ustedes, por favor. Usted va a ok. Los 2 niños y la mía. I need to go, yeah. Espéreme, ya le colaboro, caballero. Tiene paso por aquí. señor, pero mira, la cola está aquí. Siga, por favor. No, tiene fast pass. Tiene fast pass. Siga, por favor. ¿De qué pago? 96.000. S-a stricat telecabina, nu mai pleacă. Era para abrir Până la urmă o să pierd zborul. no la veo. Gata, în total această experiență a costat 25 de euro. Ar fi costat doar 5 dacă condițiile ar fi stat altfel, dacă nu aș fi avut zbor în câteva ore, așa că trebuie să merg către hotel. Andreea a rămas la hotel pentru a face bagajele, eu am venit singur, înghețată. Valeta înseamnă înghețată. Abia aștept să revin în această țară, pentru că așa a fost să fie de această dată. Am reușit să fac un singur vlog și acesta cu greu. Domnul vinde vată pe băți. Columbia, dragi prieteni, când spui Columbia, foarte mulți se gândesc la cafea, droguri, carteluri, dar și flori, v-am spus, mari producători de flori, fructe exotice am descoperit aici, dar și smaralde. Țara este celebră și pentru smaralde. O parte importantă dintre cele mai valoroase smaralde din lume vin de aici, iar pietrele sunt apreciate mai ales pentru culoarea lor foarte intensă. Doar că, la fel ca în multe alte locuri unde există pietre valoroase sau lucruri valoroase, în spate există și lucruri neplăcute, foarte multe lucruri neplăcute, exploatare și multe altele, dar despre asta cred că ar fi bine să discutăm în momentul în care vom ajunge pe acolo, vom ajunge să vedem aceste mine, pentru că, știți, mie nu-mi place să vorbesc despre lucruri pe care nu reușesc să vi le arăt, pentru că nu are sens. Cum ar fi fost să vă vorbesc despre Bogota de acasă, de pe canapea și să pun imagini. La asta mă refer. Văd că și pe aici oamenii ușor încep să strângă. Am uitat să vă spun, o apă mică, plată acolo sus, a costat 1 euro. Dacă e să comparăm cu alte locuri la fel de turistice, la fel de populare, nu este mult. Multă poliție. Avem poliție din 500 în 500 de metri, poate mai des prin zonele aglomerate. Trecem pe lângă o benzinărie. Acolo în față avem prețurile. Benzina normală 16.300 de pesos galonul. Un galon are 3,8 litri. Ar veni undeva la 5 lei pe litru, 1 euro pe litru. Motorina 4 lei pe litru, undeva la 83 de cenți. 13.100 galonul. Ce spuneți? Cum vi se par aceste prețuri în aceste timpuri? Adică benzina undeva la 5 lei, motorina 4 lei și ceva. Motorina premium sau benzina premium ajungea la 8 lei. Sunt curios care sunt părerile voastre. Lăsați-le în comentarii. Prieteni, cam asta a fost pentru astăzi. Am colindat, am luat orașul la pas atât cât s-a putut, pentru că este imens. Ați văzut și voi cum se vede de acolo de sus. Cred că
Ai nevoie de o lună pentru a ajunge peste tot. Nu știu dacă reușesc să vezi tot, dar pentru a vedea lucrurile importante. Este foarte mare, foarte mulți oameni aici. Ca peste tot, sunt care o duc bine, sunt care o duc mai puțin bine. Nu mă împac cu substanțele interzise, sunt prea multe aici, dar se pare că face parte din viața de zi cu zi a acestei țări. Nu vreau să intru mai mult în detalii acum, nu este cazul, de obicei fac vloguri separate pentru asta. Vă mulțumesc pentru că ați rămas până la final. Vezi că arată. Nu uitați să ajutați vlogul cu un like, să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multe persoane. Mă ajută foarte mult, nu uitați de hype. Să urmăriți și celelalte vloguri, pentru că algoritmul, din păcate, nu le recomandă pe toate. În momentul în care pun în cursul săptămânii, când pun joi seara, algoritmul nu recomandă, iar voi nu știți că am publicat, așa că intrați pe canalul de YouTube și verificați acolo vlogurile din urmă. Vă mulțumesc mult pentru tot și ne vedem data viitoare într-o nouă aventură. Până atunci eu vă spun numai bine!